laud pe Iisus cu cântarea care spune: Tu mi-ai fost și mi-ai scăpare, pururea Iisus al meu. Cine altă să cunoască dorul și necazul meu? Cine-ți cunoaște taina inimii, necazul din ea? Poate de multe ori noi la aparență apărem frumoși. Poți să vii la biserică îmbrăcat foarte elegant, să apară în fața oamenilor un om foarte bine aranjat. Dar nimeni nu-ți cunoaște ce ai în inimă. Poate ai acasă o soție bolnavă, poate ai acasă copii bolnavi, poate treci prin încercări care numai Dumnezeu ți le știe. Nu te mai ascultă copiii, nu te mai ascultă nora. Nu știu ce probleme aveți, că nu vă cunosc. Este prima dată când sunt aici în mijlocul dumneavoastră. Și nici voi nu știți cu ce mă confrunt eu. Dar este cineva care știe totul despre noi. Care înaintea ochilor lui totul este gol și descoperit. Și spune psalmistul: unde aș putea să mă ascund eu? Oare de ochii tăi să nu mă vadă? Tu mi-ai fost și mi-ai scăparea. Aleluia! Pururea Iisus al meu. Și neam tu de mine. Unde să mă duc? Unde să mă duc? Măi, duc să te aștept în prag. Și cu lacrimi pe ochi. Vreau să vă spun că în urmă cu 2 ani de zile, nu știu câți de aici mă cunoașteți, din perspectiva medicilor, din statistica lor medicală, spuneau că va trebui să plec din lumea aceasta, chiar dacă sunt tânăr. Am 5 copii și m-am gândit mult la ei și stăteam de vorbă cu soția într-o noapte și spuneam: auzi, eu sunt foarte tânăr, am 38 de ani, spuneam eu. Ce vei face dacă voi pleca din lumea aceasta? Și spune soția mea: auzi, tu vorbești prostii. Tu n-ai cum să pleci din lumea aceasta, pentru că ne slujim lui Dumnezeu mare. Lăuda să-i fie numele Lui. Spuneau medicii din Cluj, de la Institutul Inimii: vă confruntați cu o boală foarte gravă. Aveți anevrism de aortă, spune ascendente, e vasul de la inimă, care este dilatat într-o proporție foarte mare, gata să pleznească. Și în momentul în care pleznește, spunea ei, nu vei mai ajunge nici până la urgență. Pentru că vei face o hemorragie internă și inima va înceta să mai bată. Cine controlează inima? Aleluia! Spunea ei, nu ai voie să faci niciun fel de efort. Conduc 7, 8, 10 ore. Mă duc în slujiri și slujesc 4-5 ore. Și mă întorc înapoi acasă. Cine ne poartă în carul lui de biruință? Trăiască în numele Lui! Medicii au opinia lor, spun perspectiva lor. Dar Iisus Hristos ne ține pe brațul Lui. Lăudați să-i fie numele! Unde să alerg, Iisuse? Când susțin vor părăsi toți cei dragi se duc tu singur. Tu rămâi nedespărțit. Unde să mă duc? Unde să mă duc? Eu nu mă duc în
Iisuse drag, dar te aștept plângând din prag. Băi, duc să te aștept în prag. Aleluia! Și cu lacrimi pe Mările ție, Doamne!